facem niște parcuri. Adică nu o să fie doar atât. Foarte mult. Primul este lava parcur. E așa de ușor. Asta cred că e ice parcur. Nu mai dau ce să pun plăcuță. Că ce altceva putea să fie. Mamă, ce ușor e. Aoleu. Aoleu. Da, intele meu chiar așa. Da, mă rog, la asta chiar a fost ușor. Asta e aici, cred că pentru că să bată muci. Ce-a pus? Ce-a fost asta? Nu știu, la lava parcur mă așteptam să fie foarte greu. Hai să vedem ce scrie acolo. Ice parcur, da. Cum credeam. Deci eu n-am căzut acolo. Am căzut acolo, adică măcar e faza. Venesc parcur. O să fie foarte greu. Ok, hai să facem un spam point acolo. Că nu am opțiune, că nu mai vreau să mă întorc așa. Asta e. Trebuie să facem un spam point. Că nu știu niciunde care am vrut să-mi fac un spam point. Nu? Pe unde eram? Pe aici, parcă. No, use easy difficulty mode parkour. Ia să vedem ce mod avem. Aoleu. Aoleu, ce e aia? Mai, gănuță. Zombie. Nu am cum. O să ne întoarcem și să facem. Lasă. Deci ce era? Trul din partea. Aici. De fapt. Nu uitați, nu este. Eu am descărcat așa acolo, zicea parcur, așa că de ce nu mi-mi place să fac parcur, așa că da. Am vrut să încerc așa. Că nu scria parcur from. Nu știu. E Rafael, na. Dau și un exemplu. Leon, de ce așa de greu? Te iau de acolo și te pun aici dacă nu ești cu minte. Și? Lasă-mă în pace. Știu ce fac. Dacă ție nu-ți place asta, îmi place foarte tare. Da? Am ajuns să mă cer cu un joc.
Cred că am exagerat cu spawn-ul ăsta. Da, se întâmplă și de astea. Dacă te mete până acolo, eu ce facem? De ce sar pe aia, dar nu știu cum. Nu știu cum. Cat. Alta fost. Wow, ce frică mie. Primul pas a fost ușor. Your speed to... Okay. Parcur. E simplu parcur așa de așa. Asta, sunt și din asta. Ce? Crezi că am rămas fără pământ? Sau cum? Nu sunt sigur că pe aici eram, dar nu e pe aici, dar le lasă. Și cum ne va ajuta fără cealaltă, așa? Ok. Eu și de mâine am făcut un parcurs. Frumos să vedem până vine noaptea. Ok. Difficulty. Ok, mi-e frică. Gata cu dificulturi. Și cam atât a fost cu acest episod. Îmi pare rău că n-am putut să fac, dar m-am speriat super tare. Am spanat toți odată. Cum era să supraviețuiesc? Și nu știu, dar aia a fost prea bine. Bine, îmi pare rău că n-am putut să fac. Chiar dar o să mă mai antrenez. Poate o să ne întoarcem. Ok, asta a fost tot. Pa!